mai tare, dar nu foarte tare, se protejea materialul de concurs, că șanta era foarte dură. A doua trecere a fost și mai rău, a început să plouă, timpul a fost puțin mai slab. Super special a alunecat, am mers mai la spectacol, timpul și la fel de slab. Ce să zic, pe 4 e bine, dar oricum, raliul de-abia a început, mâine e o zi lungă, sperăm că o să țină mașina, avem ceva probleme și că noi o să mergem bine și sperăm că e ok. După prima zi eram pe 4 la general, a doua zi am plecat bine, am avut timp pe probe pe 2, pe 3, am pierdut și pe probe că am făcut o pană, am mers mai ce să protejeam mașina, ce să zic, eram ok, am sperat că o să termină raliul cu bine și o să avem un rezultat bun, dar din păcate ne-a trădat cutia sau ceva la transmisie, am reajuns, nu știu, într-o dată nu s-a mai accelerat mașina, am oprit și asta a fost, îmi pare rău. Așteptăm cealaltă macadamie să vedem, sperăm că o să fie mai bine.